Bali, pentru copiilor gemenilor, tot de la Bali, pentru Bursuc, pentru Marin, emblema la Rudari, tot pentru Bursuc, tot pentru Bursuc, să aibă noroc, de la Bali. Iau ce spune! De la nimic eu nu mă abțin și vreau să trăiesc viața de plin. Ce să facă ăsta-i talentul, așa o să fie mereu, mereu, mereu. De la nimic eu nu mă abțin și o să trăiesc viața de plin. Ce să facă ăsta-i talentul, așa o să fie mereu, mereu, mereu. Ce frumoasă-i viața, vreau să-i gust dulceața, fără doar și poate. Vreau să gust un pic din toată. Ce frumoasă-i viața, vreau să-i gust dulceața, fără doar și poate. Vreau să gust un pic din toate. Pentru Sonia și Alisa. S-a făcut comanda lui Redivan. A începutul, Rătunela. Rătunela și pe urmă vine Tranquila. Pentru Nelu, pentru băieții lui să știe. Ce poftește inima, e frumoasă viața mea, viața mea. La vârsta mea îmi permite ce, și dacă mă laudă cu ce, atunci ce poftește inima, e frumoasă viața mea, viața mea. Ce frumoasă e viața, vreau să-i simt dulceața, fără doar și poate. Vreau să gust un pic din toate. Ce frumoasă e viața, vreau să-i simt dulceața, fără doar și poate. Vreau să gust un pic din toate. Salut! Vine comanda lui Viorel Turcu. Asta e. Tranquila, tată! Tranquila de la Oltenița. Pentru toată familia Turcu, Ilie Turcu, Marin Turcu. Tranquila de la Oltenița, vă răcorește pe suflet. Este! Hai să auziți Tranquila. Familia Turcu! Mai nou, nu mai e Tranquila, e Tequila. Ia! Una, două, trei și... Aduceți-o pușcă, să ținem închisă,
Doamne, cum să mișcă până ciuna asta. Aduce tu cușcă să ți reamăcheză. Doamne, cum să mișcă până ciuna asta. Ța-ța, să mișcă bine. Nevasta mea, o joace tranquila, că nevasta mea este viața mea. Să mișcă bine. Artistă de filme. După melodia asta să facă Emil o horă. Am văzut? Uite și bănuții aici pentru tine, Emile. După melodia asta să faci o horă. Din partea lui Adi, pentru toți piațarii, pentru Jean de la Pompieri, pentru fiul lui, pentru Nela și pentru Daniela Popocica. Nu în ultimul rând pentru Roxana. De la Vanse, pentru Georgiana, nevasta lui. Pentru Sandu, ale Mariana, ia ce spune! Da! Vreau să cântă să iasă la șpiațarii, să scală de dimineață, și se duce ei pe piață. Vreau să cânte la mutari, să iasă la șpiațarii, se scoală de dimineață. De la Sandu, Plăcașul, pentru Mariu Pufi, împreună cu George. Tequila, no lo tequila.
Și pentru urcea tecuțului. Dar eu mai mă câteodată și țin câte 4 zile. Că știu că am să mor odată, dar să mor cum e mai bine. So, de la Aurel, Tugan, pentru nevasta și fetița lui și pentru măicuța lui Norica, e cea mai șmecheră femeie posibilă. Dar eu mai mă câteodată și-o țin câte 4 zile. Că știu că să mor odată, dar să mor cum e mai bine. Și pentru Maria Turcu, pentru toată familia lui, i-au scos spune: a fost mereu ca o floare bătută de ploi și vânt, și la nicio supărare n-am dat înapoi. Am mers numai înainte în bătaia vântului și n-am avut niciodată frică de mărunt. Dar eu mă rog câteodată sau de la Maria Turcu milion, pentru toată familia lui și pentru vorbele astea care îl caracterizează, pentru băieții lui, bineînțeles. Am fost mereu ca o floare bătută de ploi și vânt,